No, bună ziua! Asta e partea a doua de la piatra de la Lidl. Dăm aici jos folia și uite ce frumoasă e piatra. Hai să vedem dacă e și bună. Punem aici în apă să hiarbă. Ia cum ies bulele. Dar am lăsat așa, cred că o jumătate de oră, m-am dus să fac altceva. No, dar hai să-i dăm la ascuțit. Așa, la cum sună, zici că are granulație 200, nu 6000. Ideea este că se poate ascuți cu piatra asta, deci e ok. Aici l-am întors. M-am uitat că m-am mirat și eu că parcă ăsta alb e un pic mai fin decât ăla verde, deși ăsta că e 1000 și celălalt e 6000. Am decis să-l ascut pe ăsta alb, că mi s-a părut că e mai fin decât celălalt. Și hai să ne apucăm de stropping. Așa frumos, încet. Aici o să-i dau un pic de viteză să nu vă plictisesc. Eu am un strop care are două părți, una e fină și una e așa cu firicele. De obicei îl folosesc pe asta cu firicele și hai să vedem cum taie. Doamne și ferește că zici că e laser. Aia trece și prin meteorit. Eu zic că mere bine piatra de la Lidl. Cam atât am vrut să vă arăt.